avem pentru virus. Mulțumesc, dar Slavolan, chiar aș servi, serios vă spun. Lasă volanul, nu e de casă. Aici de la Drăgănești nu se duc așa. Hai, poftim. Mulțumesc, apă dați. Apă rușinesc mațele. Apa pe scurie, și Îmi pare rău, nu pot să servesc. Dar păi cântați sau nu? Unde e solistul? E ca domnul Vitu. Haideți cu noi la Drăgănești. Haideți cu noi la Drăgănești, pe o săptămână. Pe o săptămână? Dacă câștigați cupa, merg. Pregătiți material, pregătiți tot, băietul să vină într-o săptămână să facă de lucru pe un an. Așa trebuie. Material. Făceți și sport, și cultură, și tot. Mai am avut pentru virus. El am avut și sport, am avut și cultură. Eu când am venit în sat, în Drăgănești, eu îl spuneam la mine în sat, știți ce m-am zis eu? Nu-mi trebuie Chișinău 1000 de ani. Acolo este spital, este Selpou, este Șeia, este din punct, este... Adică tot era în Drăgănești. Tot.